Hei, hei, hei! O nouă colecție de jucării. Jucării de asta de aprins. Este jucărie. Azi mi-a sosit coletul. Așa, astea la fel, astea la fel. Mai puțin. Așa. Deci avem așa. Pentru colecție doar este o brichetă mai specială, să zic așa. Da. Ce are ceva material. Acolo se toarnă benzina. O scoți după ce ai umezit. Are acest metal și are acolo piatra de care se freacă. Oricum, asta e doar pentru colecție. E bun și pentru brelog. Bun, pe urmă avem așa, două brichete. Am încărcat dintre ele ca să vă arăt și vouă. Asta funcționează în felul următor, mă scuzați. Nu știu cât de ok se vede. Cam așa arată. Da, deci se vede. Nu se vede pentru că e lumină foarte mare. În fine, asta e una dintre ele. Modelul următor e aceasta, pe diverse culori. I-am încărcat-o cea roșie. Nici asta nu se vede, dar asta are 3 flame. Da. Nu, mai puțin, să o dăm mai încet. De fapt, aici are un blocaj, da, ca să blochez flama. Nu știu cât de ok se vede. De funcționat. Funcționează. Reglajul o faci de aici foarte simplu. Ai o chestie de care învârți. Am blocat-o cu totul. Așa. Nu se vede. Oricum, deci are 3 flame. Așa, și mai este modelul acesta, în formă de pistol. Așa, asta am încărcat-o. Asta are 2 flame. Dar se poate regla pe o singură flamă. Sau pe 2.
Nu se vede, n-am cum să vă arăt. Acum parcă se vede. Și se poate bloca flama. Da? Cam astea ar fi. Concurs nu mai fac pe canalul de YouTube, deoarece sunteți neserioși, adică în ce sens? Nu răspundeți la mesaje. Câștigătorul de la concursul anterior nu mi-a răspuns la mesaj, nu i-am putut trimite bricheta. Tocmai de asta nu fac alte concursuri, pentru că fac degeaba. O să fac pe profilul de Facebook, pentru că acolo am legătură directă cu clienții, cu cei din lista de prieteni, putem discuta mai ușor. Unii dintre voi habar nu aveți, nici nu știți să folosiți YouTube-ul, habar nu aveți unde să căutați mesajul. Poate nu mai folosiți YouTube-ul. Și mai ales nu mai participați la concurs dacă tot participați degeaba. Dacă nu răspundeți la mesaje. O să dau dintre acestea, dintre brichetele astea, pe Facebook, unora care îi am acolo la prieteni. Nu știu, fac un concurs acolo, văd eu cum fac. Sunt brichete drăguțe. Le găsiți și pe piața de la noi, în mod sigurat. În fine, cam asta a fost următoarea colecție de brichete. După cum se vede, e vreme frumoasă și o să încerc să merg să fac câteva teste. Nu am putut pentru că a fost vreme urâtă, foarte urâtă. Și n-am avut niciun chef să merg să fac teste, dar sper să merg zilele astea să fac niște teste. Cam asta e. N-am ce să vă mai zic. Ne auzim data viitoare cu ce-o fi, test, colecție, orice. Vă salut, baftă, pa, pa!